Salutare tuturor și bine ați venit pe acest canal, fraților! În acest video vom continua extraordinarul periplu prin noua paradigmă adusă de adevărații noștri creatori, denumiți Elohim în Biblie. De data aceasta vă voi reproduce un mesaj telepatic foarte emoționant, profetic și de o anumită urgență încă, mesaj care a fost trimis pe 13 decembrie anul 1997 al erei creștine, eră care nu mai înseamnă mare lucru după cum veți vedea. Dar iată ce spune acest mesaj. Acum 24 de ani am dat mesajul nostru final bărbaților și femeilor de pe acest pământ prin gura profetului nostru Rael, fiul nostru iubit, cel care, după cum a fost profețit, va veni și va distruge mitul lui Dumnezeu. Timp de 24 de ani, voi, raelienii, care i-ați recunoscut oficial și public pe creatorii voștri, ați muncit pentru ca noi să fim primiți cu bine în ambasada cerută. Devotamentul și eforturile voastre ne-au încălzit inima și cei mai credincioși dintre voi vor fi printre cei care vor fi recompensați. În toate religiile sunt oameni care merită iubirea noastră, dar raelienii sunt cei care ne sunt cei mai apropiați. Ei sunt noul popor ales și într-o bună zi vor avea o nouă țară promisă, pentru că dragostea lor se bazează pe conștiință și înțelegere și nu pe o credință oarbă. Cei care ne iubeau ca pe unul sau mai mulți zei au fost prețioși în ochii noștri și nu aveau o altă alternativă în erele preștiințifice, dar cei care, știind azi că nu suntem supranaturali, ci după chipul și asemănarea lor, continuă să ne iubească sau chiar ne iubesc și mai mult, ne înduioșează și mai tare și vor fi recompensați și mai mult, pentru că ne iubesc cu conștiința și nu numai cu credința, iar conștiința îi face să ne semene. Noi am cerut să fie construită o ambasadă pentru a ne primi în apropiere de Ierusalim, dar autoritățile poporului cu gât înțepenit au refuzat de multe ori să acorde autorizațiile și extrateritorialitatea necesare. Preferința noastră pentru Ierusalim era pur și simplu sentimentală, pentru că pentru noi Ierusalimul este peste tot acolo unde oamenii ne iubesc, ne respectă și doresc să ne primească cu respectul care ne este datorat. Iar poporul ales, știind cine suntem, este acela care vrea să ne primească, adică raelienii. Adevărații evrei pe pământ nu mai sunt poporul lui Israel, ci toți cei care ne recunosc drept creatori și vor să ne vadă din nou. Legătura pe care o aveam cu poporul lui Israel este gata să se rupă și noua alianță ajunge la sfârșit. Le rămâne foarte puțin timp să-și înțeleagă greșeala înainte de a fi din nou împrăștiați. În așteptare, autorizațiile și extrateritorialitatea necesare pentru edificarea ambasadei noastre trebuie cerute tuturor națiunilor, iar raza de 1 kilometru poate fi compusă din apă, la fel ca și din pământ, cu condiția ca navigația să fie interzisă. Atunci când o țară va acorda autorizația, Israelul va avea o ultimă șansă de a acorda această autorizație cu o perioadă limitată de gândire și își va conserva prioritatea. Altfel, ambasada va fi construită în altă parte, iar poporul lui David va pierde din nou protecția noastră și va fi împrăștiat. Țara, pe teritoriul căreia va fi edificată ambasada,
sau care a dat sau vândut un teritoriu în scopul acesta, acordând extrateritorialitatea necesară, își va vedea viitorul asigurat și înfloritor, va beneficia de protecția noastră și va deveni centrul spiritual și științific pentru mileniile următoare. Ora întoarcerii noastre e apropiată și îi vom susține și îi vom proteja pe cei mai devotați dintre voi. Inamicii voștri vor vedea din ce în ce mai mult brațul nostru atotputernic lovindu-i și în special uzurpatorul din Roma, cardinalii săi și toți cei care acționează în numele nostru, fără să fi fost mandatați. Anul 2000 nu reprezintă nimic pentru noi și pentru majoritatea celor care trăiesc pe pământ și care nu sunt creștini, dar mulți profeți falși vor încerca să folosească această schimbare de mileniu pentru a induce în eroare pe oameni. Lucrul acesta a fost prevăzut și este o selecție a celor mai conștienți. Urmați-l pe ghidul ghizilor. El vă va spune cum să evitați capcanele acestei perioade de tranziție, pentru că el este calea, adevărul și viața. Budismul are din ce în ce mai mult succes pe pământ și este foarte bine, deoarece aceasta este religia care se apropie cel mai mult de adevăr și de noua balanță științifico-spirituală care este necesară oamenilor epocii noi. Budismul, odată ușurat de povara mistică din trecut, devine raelism și din ce în ce mai mulți budiști vor deveni raelieni. Fie ca bucuria de a vedea întoarcerea noastră să vă dea aripi pentru a trece peste ultimele curse de pe parcurs. Suntem așa de aproape de această zi și de voi, încât, dacă meditați, ar trebui să ne simțiți prezența. Iar această senzație vă va lumina zilele și nopțile și vă va face viața minunată, indiferent de obstacolele care mai rămân de trecut. Plăcerea de a ne întâlni va fi mai mică decât plăcerea de a fi muncit pentru ca acest lucru să se întâmple, în împlinirea misiunii voastre fiind cea mai mare plăcere și nu un rezultat. Între timp, lumina și dragostea noastră vă vor ghida prin gura profetului nostru iubit. Și nu uitați că, deși vă vedem în permanență, de fiecare dată când El se uită la voi, vă vedem și mai bine, pentru că El înfrumusețează ceea ce privește prin iubirea pe care vă dăruiește. Cu cât îl iubiți mai mult, cu atât ne iubiți pe noi mai mult, pentru că El este o parte din noi pe pământ. Dacă este câteodată dificil să ne arătați dragostea, asta se întâmplă datorită faptului că nu ați fost conștienți că Fiul nostru iubit calcă din nou pe același sol ca și voi. Nu ne puteți iubi pe noi și să-L neglijați pe El, deoarece, încă o dată, nimeni nu merge la Tată decât prin Fiul, pentru că El este printre voi, mănâncă atunci când mâncați, doarme atunci când dormiți, râde atunci când râdeți și plânge atunci când plângeți. Nu pretindeți că ne iubiți dacă nu îl tratați ca pe cel mai prețios dintre noi. Dragostea sa pentru voi este așa de mare încât ne roagă fără întrerupere să iertăm lucruri pe care le considerăm de neiertat. El este cel mai bun avocat pe care îl aveți în fața creatorilor. Iar pe planeta voastră, unde iubirea și iertarea sunt din ce în ce mai rare, într-o societate din ce în ce mai barbară din lipsa acestor valori, El este bunul vostru cel mai prețios. Aveți nevoie de iubire? Uitați-vă la El, e viu printre voi. Fie ca lumina sa să vă ghideze până la noi,
chiar dacă ne întoarcem sau nu, căci în ambele cazuri vă așteptăm printre veșnicii noștri. Pace și iubire tuturor oamenilor de bunăvoință. Fraților, sper că v-a plăcut acest mesaj foarte special. Vă pup pe toți și sper să ne vedem în videourile următoare.